Este foarte ispititor sistemul acesta de gândire, de a gândi, de a vedea că ce ai făcut în trecut este ruină, este pierdut și îți nenorocește prezentul sau îți îngreunează prezentul dacă nu ți-l nenorocește. Dar acest lucru are în spate tot un gând de mândrie care îți pretinde să fi făcut altfel. De ce n-am făcut altfel? De ce nu m-am trezit mai înainte? De ce n-am știut? Trebuia să știu. Pentru că mândria e Dumnezeu, deci mândria crede că poate, că știe, că e competentă, că are capacități, da? Astea nu sunt gânduri conștiente, ce-ți spun. Sunt gânduri din subconștient, din inima înșelată. Dar noi acționăm în baza lor. Noi ne frustrăm, ne condamnăm pe noi înșine și ne și pedepsim pe aceste gânduri, da? Acum, adevărul este așa. Dumnezeu a știut cât să aștepte ca tu să ajungi să înțelegi și să ai nevoie de adevăr. Dumnezeu a știut cât să apese pentru ca adevărul să aibă impact și să îți folosească. Niciodată momentul în care noi ne trezim nu este la întâmplare. Israeliții nu se puteau trezi singuri. Ei trebuiau să fie întorși. De aceea mulți profeți au strigat spre Domnul și au zis că, Doamne, întoarce-ne la Tine și ne vom întoarce. Hai să punem gândurile corect. Dacă avem un Dumnezeu, El poate cu răzvrătirea noastră. El știe când să intervină. Da, El ne-a chemat de mult. El ar fi vrut să folosească metode mult mai blânde. Dar încăpățânarea e mare. Da? Dar nu disperăm, pentru că cu aceeași încăpățânare mă voi pune de partea adevărului. Cu aceeași râvnă în care eu am stat până acum, încercând metodele mele, cu aceeași râvnă voi rămâne lângă Domnul. Cât îmi va lăsa viața, mă voi bucura de El și îl voi mărturisi pe El. Nu este la întâmplare momentul în care noi conștientizăm starea și acest lucru este guvernat de Dumnezeu.